gigante. Arco gigante. Pra entrar fundo, no teu labirinto. Upi, se caçar as coisas, tem um labirinto. Não deixa aqui. Desce. Onde é? Me ia devorar tu, monstro inimigo. Bota aqui a rampa do toro. Deixa eu abrir a habilidade até as suas bordas. Vai fazer essas bordas, Tigre. Deixa eu não ir pra a com o grapa. Vai deixar eu não ir pra cá. Olha, chipsica. Chipsica, cara. Assim? Assim? Ai, fude. Onde esse mais fundiu? Oh, uma faca. Aqui, ó. Ligou que ela tá com o Acha no anime, me adoro com o dia. Não sei qual é essa coisa, tá? Comi esses dois puxos, vocês. Eu não tenho ideia. Tem um arco, não dá? Dá. Olha, um tablão. Raimundo, eu saí. Eu estou vindo da tua. Tá. Vai ter saco. Não sei. Bosta de punês. Olha, vem esse pai, pai. Eu tá isso. Ah, entra aqui no chão. Como pode ser entrar no chão? E essa onda é preciosa? Olha. Vou botar. Não quero mais. A destruição. Não dá mais alimento. Inimigo. A destruição de pé. E o Fred, eu creio. A crack é o Rush. Rush é fresh. What the fuck? You don't have to tell it. Oh. Eu vou pegar essas cadeiras, tchê. Depois essas cadeiras. Não, não. Pois é, eu vou na habilidade aqui. Mas é um Nash e depois boi. Então também é quase a prenda. Ah, what? Ah, eu não vou ir aqui, pare. Tá tudo de acordo. É verdade, ó. Graças a Deus. Por onde peixe? Dacă vin unii care au mers spre ce suntem vii. Nu se prezi. Nu sunt nimeni. Lasă-mă. Nu. Nu. Mă, ai scăpat. Eu nu o să scap. Nu știu, trebuie să-mi singar că o să-l lasă. Aoleu. Nu! De unde știu tu ăla că sunt eu? E grosul. Se vrea să râg, vrea să râg. Nu. Dar acum poți să-ți vezi grosusul. Știu pe ce vrezi grosusul. De ce? Pe ăsta. Uite. Amănușă. Uite, unde au fost? Oare nu minus? L-ai văzut pe ăla? Vă dau cu sticura în față. L-ai văzut pe ăla luminosul? Cu ce sticura pe ăla? Cu ăla care ai făcut. La. Cu ce? Cu? Nu cu ăla. Apasă înapoi acolo. Unde-i sistea? Cu ăsta. Gata! Cu fu. O, sunt frumos. Bună ziua la toată lumea. Ce te fac? Aruncă vena, că-i bună! Bă! Da! A câștigat din nou! Aia? Bă, uite unde era! Uite! Unde erau astea? Că nu știu! Aia? Ia! Pizza! Pizza! Vine pizza la aici! Nu le știi! Păi mai zi mai, că comandăm! Nu știu! Ia! Nu știu de-aia! Nu că o ce-i livă-l cu acelui? Era cu acelui, frate.